Bine v-am găsit la un nou episod. Primul contact astăzi cu Tesla S-Plaid și cu Ionuț, cel care deține o astfel de mașină. Și astăzi vom încerca să ne dăm seama de ce mașina asta e un must buy și de ce e în competiție cu alte supercaruri și chiar bate multe supercaruri în acest moment. Să validăm tichetul prima dată. În primul rând să validăm tichetul. Că nu ne poate lua după număr. Chiar dacă e un supercar, se validează la fel ca la orice mașină. Nu încape pe dedesubt. Fai, ce profesionist domnul ăsta, m-a impresionat. M-a impresionat. Încotro, stai să băgăm Facem adresa. stânga. Să băgăm adresa de la cazare. Facem stânga, poți să faci. A, bagi direct pe telefon și îți intră pe navigație? Da, pot să-mi eu și transmit așa. Sau scriu aici Tomis Garden. Să văd adresa. Un ecran imens, Da. după cum se poate observa. Și un volan mic. Da, să știi că m-am obișnuit foarte bine cu volanul. Ceea ce nu îmi place la acest volan e semnalizarea, care e pe o singură parte, pentru că atunci când ești cu mâinile rotite nu mai știi care e sus și care e jos. În afară de asta, nu mi-aș dori ca volanul să fie rotund. M-am obișnuit foarte bine cu acesta. Întrebare, se poate lua și mașina cu volan normal? Există și opțiunea unui volan rotund, normal, însă nu văd așa mare beneficiu, odată că îți blochează puțin câmpul vizual. Acesta pur și simplu e mai diferit, mai interesant. Dar problema volanului rotund rămâne tot semnalizarea, pentru că nu mă deranjează că volanul are această formă, cât mă deranjează că semnalizarea este aici. În rest, sunt în regulă cu forma. Plus, fiind lat jos, pui pe autopilot și ți-e ușor să ai o mână pe volan. Când mașina e pe autopilot, să-ți iei aici mâna, mașina să știe că ești pregătit să preiei controlul. Și dacă era rotund, nu știu dacă era un nivel de confort atât de mare. Văd că te-ai obișnuit, că și în momentul când ai luat virajul, ai avut o mișcare a mâinii specifică și diferită față de ce te învață la școală, să zic așa. Este un fel de Kung Fu, Aikido. Da, văd că ai o geometrie diferită, dar nu foarte diferită, că până la urmă e același principiu. Exact. Este o curbă de învățare. E clar că acum dacă mă duc într-o mașină cu semnalizare normală, cu cutie manuală și cu volan normal, mi se va părea poate mai suspect să conduc acea mașină. Un alt beneficiu al acestui volan este că în America oamenii conduc cu mâna sus și s-a observat că atunci când cineva trece pe roșu, din instinct strângi de volan, iar airbag-ul se declanșează prin articulația mâinii și îți rupe brațul. Și o accidentare foarte puternică. Lipsind partea de sus de la volan, tu ai mereu mâinile în poziția potrivită ca airbag-ul să se descarce, să se deschidă, astfel încât să nu te pună într-un pericol suplimentar, să nu te rănească în plus. Înțeles, deci până la urmă orice are un scop și o obișnuință. E un model S-Plaid, deci putere foarte mare. Puterea este la limitele fizicii. Adică mașina asta accelerează mai tare decât un avion. Un avion de persoane. Plecarea de pe loc este mai puternică la mașină și este maxim cât te poți împinge de pe loc cu cauciucuri de stradă. Normal sunt mașini care vin cu semislick-uri sau cu cauciucuri slick, pe suprafețe preparate, cu greutatea redusă foarte mult, dar acelea sunt mașini modificate specific pentru curse. Mașina aceasta face la 400 de metri 9 secunde flat în fiecare zi, ceea ce mi se pare o performanță incredibilă pentru o mașină atât de mare și de încăpătoare.
Deci performanța este maximă, nu doar pe partea de putere, mașina vine și cu o suspensie performantă, care are un reglaj pe înălțime, un reglaj pe compresie și un reglaj pe rebound. Fiecare colț, fiecare element al sistemului de suspensie vine cu măsurătoare ale forțelor G, care sunt diferite. Când punctul de rotație roata de acolo, forțele G se resimt puțin diferit. Și atunci mașina măsoară forța G pe fiecare punct al suspensiei și controlează atât cum se comprimă, cum și cum se relaxează telescopul pentru a menține mașina cât mai mult fixă pe asfalt. De asemenea, avem un sistem cu tracțiune integrală. Pe spate avem două motoare, pe față avem un motor și în felul acesta această putere monstruoasă de peste 1100 de cai la roată poate fi pusă instant și ajustată în fiecare secundă de 360 de ori, astfel încât să nu ai prea multă putere în condițiile în care aderența lipsește și să te pui pe tine în pericol. Dar ai posibilitatea să pui mașina în modul track și aici track mode, unde poți să customizezi dacă vrei asistență sau vrei complet cu toate sistemele dezactivate. Ai drift mode, dacă vrei să faci drifturi, poți să muți puterea motoarelor mai pe față, mai pe spate în funcție de circuit, cum te avantajează, și poți să dezactivezi dacă trebuie forța regenerativă. Întrebare, dacă e atât de deșteaptă ea acum pe condițiile astea meteo, ea îți reglează într-un fel și accelerația și nu te lasă, nu? Din ce îmi spui? Dacă tu ai sistemele pornite, mașina știe că asfaltul este ud. Ca să-ți imaginezi, robotul care analizează constant zeci de milioane de kilometri în timp real care sunt parcurși cu aceste mașini, a ajuns să conducă atât de bine singur în țările unde este legal să funcționeze la capacitate maximă. Momentan în Uniunea Europeană nu este, încât atunci când mașina trebuie să treacă printr-un loc îngust, el pliază oglinzile, trece și după aia le deschide din nou. Deci există un nivel, exact așa cum ChatGPT comunică foarte bine cu noi, pentru că a minat toate discuțiile de pe internet. Așa mașina asta minează toți kilometrii de șofat care au loc într-o mașină Tesla și pe baza acestor informații sunt antrenați roboți care prima dată merg într-un simulator, sunt puși la test într-un simulator și după ce trec testul simulatorului sunt integrați în mașină. Sunt doi roboți independenți, gândesc separat, iar când iau decizii contradictorii, sistemul se blochează, se dezactivează, intră în modul de trage mașina pe dreapta. Pentru că mașina e gândită ca cei doi roboți să gândească, să ia aceeași decizie, ca decizia să fie pusă în practică. Deci sunt niște sisteme de siguranță foarte puternice. De exemplu, dacă ești la volan cu telefonul în mână, mașina are aici o cameră, te detectează, îți reduce viteza, îți vibrează volanul. Deoarece compania Tesla nu-și dorește ca posesorii acestor mașini să-și pună viața în pericol. E un fel de Waze cu inteligență artificială care lucrează în continuu și analizează și rescrie hărțile într-un fel, că le rescrie, le face și chiar dacă... Noi trasee. Da, face algoritmi ai traseelor de fapt, că se poate ca tu să treci prin locul ăla, să nu dai de chestia respectivă și următorul care trece după tine să dea de o altă chestie, iar și se updatează. Deci este o mașină de învățare. Eu aș spune că mașina asta îndeplinește 3 condiții esențiale. 1. Este cea mai puternică mașină din lume. Unii vor spune, nu, stai, că există altă mașină mai puternică. Unde? Păi nu, că se fac 10 modele, nu. Aceasta este o mașină de serie pe care orice om o poate cumpăra și are cea mai puternică accelerație. Sunt mașini care încă nu sunt produse în serie, sunt doar lansate și promit o performanță mai bună,
îmbunătățiri foarte mici, dar posibil în viitor să avem și mașini cu accelerație puțin mai bună. Dar în acest moment, această mașină are cea mai puternică accelerație, este cea mai inteligentă și este extraordinar de spațioasă, astfel încât cu mașina asta poți să mergi pe circuit, în concediu, la muncă și își va face datoria excelent în fiecare din aceste situații. Îți spun sincer, eu n-am mers, e prima dată când merg cu o Tesla S-Plaid și într-adevăr se poate observa că accelerează foarte repede și că am și loc în ea. Într-adevăr, accelerația e instant. Dacă nu ai capul la tetieră, O să-l ai. să-l ai sau îți cam rupe gâtul, cu alte cuvinte. Este foarte încăpătoare, ai un portbagaj în față, un portbagaj în spate. Materialele eu le văd de o calitate foarte bună. Piele, carbon, aluminiu, piele, textil, piele. Singurul plastic pe care îl atingi este la aceste butoane și posibil acesta să fie touchscreen-ul acesta să aibă exteriorul din plastic. Nu știu exact, dar în schimb carbon, Alcantara, tot ce văd este la un nivel de calitate premium. Mașina vine echipată stock, fără opțiuni extra, cu 22 de boxe și 1000 de W de putere pentru sunet. Aici, ca să închidem discuțiile, că e o întreagă discuție despre Tesla și calitatea materialelor, că prețul de cât a fost mașina asta? Mașina asta costă 140.000 de euro, fără folie și jante. Că la 140.000 de euro nu ai primi materiale de calitate și acum o recunosc, te simți ca într-o mașină premium. Chit că e un pic mai simplistă, un pic mai scandinavă. Oamenii confundă minimalismul cu lipsa calității. Dar nimeni nu consideră cel mai nou laptop de la Apple că nu are calitate. În ciuda faptului că el are un design minimalist, ramă subțire, un minim de butoane, la fel și telefoanele noi. Vrei să ai cât mai mult ecran și cât mai puține butoane. Ce se întâmplă când pui butoane într-o mașină? Mașina se demodează pentru că acele butoane nu își pot schimba funcția. Eu azi am primit un nou software în această mașină, software care mi-a adăugat aplicația Zoom, aplicație cu care, folosind camera din interiorul mașinii și microfoanele din interior, voi putea participa la ședințe online din mașină folosind acest calculator ce are procesor ca și pe PlayStation 5. Mașina asta este compatibilă cu controllerul de PlayStation 5 și poate rula jocuri de pe Steam de ultimă generație. Acum întrebarea mea este: ce apreciez mai mult la o mașină? Să aibă 1000 de cai, să aibă un sistem care îi permite conducerea cât mai aproape de autonom, să fie foarte inteligentă, să aibă o putere de procesare foarte mare, să primească opțiuni noi, să aibă un design minimalist care nu se demodează, sau vrei să ai butoane? Eu sunt o persoană care mă adaptez bine la ce este nou. Unii oameni încă au telefoane cu butoane, bunicii noștri, dar știm că s-a renunțat la butoane pentru interfețele acestea curate, performante, complet integrate într-un ecran cu touchscreen. Și toată lumea s-a dus ca și la telefoane, că exact ce zicea Steve Jobs, simplicity is the ultimate sophistication. Nu că Apple, nici măcar, adică am telefon Apple, am și Apple și Samsung, dar într-adevăr, până la urmă și Samsung și ceilalți producători au mers tot către ideea lui Steve Jobs. A renunțat la jack. A renunțat toată. Și o vreme au încercat mult să mențină jack-ul, până la urmă acum nu mai există jack. Și probabil și celelalte mașini, că am mai intrat și în alte mașini și toate se duc spre trendul ăsta. Aici putem vedea cum sunt scanate toate mașinile din jurul nostru. Sunt scanați pietonii, bicicliștii, coșurile de gunoi, semnalizările acestea pentru delimitarea benzilor. Și mașinile sunt scanate în funcție de dimensiunea lor, după categoria de ce fel de mașină este. Deci vedem cum lucrează acest software în timp real și într-adevăr
lucrează foarte, foarte bine. Autonomia la această mașină este una extraordinară. Parcurgi în mod real, fără nicio problemă, 500 de kilometri cu o încărcare. Foarte mult. Eu cred că la 300 de kilometri simți nevoia să te oprești jumătate de oră. Jumătate de oră este suficient să umpli această baterie. Am înțeles. Păi ziceai că ai venit de la Sibiu până la București și te-ai plimbat o grămadă, numai noi cât am mers astăzi, plus ce mai mergi și tu, și mai ai 11% da. la baterie. Deci, într-adevăr, și oricum 500 de kilometri pentru o mașină electrică e mai mult decât suficient la vremurile astea, când Absolut. range-urile... Eu nu mi-aș dori o mașină care să aibă un range mai mare. Vezi motociclistul care a trecut pe lângă noi, l-a scanat. Da. Nu mi-aș dori o mașină care să aibă un range mai mare și o greutate mai mare. Prefer o mașină eficientă și range-ul acesta este absolut suficient. Am venit de la Oradea la București, de la București plec la Oradea, dorm câteva ore, plec în Elveția. Nici nu m-am uitat unde voi încărca. Mașina îmi spune, eu pun localitatea unde trebuie să ajung și mașina îmi spune unde trebuie să opresc, să încarc și în 30 de minute adaug încă 400-500 de kilometri la autonomie și mă pot desfășura fără probleme. Când mergi la drum lung, la cât îți zice mașina că ar trebui să încarci? Adică cum se protejează ea? Mașina la face un algoritm ca să petreci cât mai puțin timp la încărcare. Și cumva ea te încurajează să încarci de la 20 la 80%. Acolo e viteza de încărcare mare și undeva când ai 80% deja să pleci, pentru că sunt destul de multe încărcătoare, nu mai e ca în 2019. Problema, da. Deci acum te poți deplasa în rețeaua Tesla într-un mod incredibil. Mașina asta este incredibil de fiabilă. Eu o abuzez non-stop cu accelerări. Altă mașină ar fi fost deja stricată, cutia de viteze distrusă, diferențiale, transmisie, altceva distruse. Însă mașina aceasta se menține absolut extraordinar din punct de vedere a fiabilității. Nu văd ce mașină poate să reziste să faci cu ea 30 de launch control-uri pe săptămână. 30, Alte mașini au 30 de launch control-uri garanție pe viață. Le-ai făcut, ai pierdut toată garanția. Ok. Da, într-adevăr, pe partea asta, cum ai zis și tu de mentenanță, că noi am mai avut niște discuții, pe parte de mentenanță și parte de service, într-adevăr, e imbatabilă la momentul ăsta o mașină electrică, na. Și Tesla... E tehnologia superioară. Deci e ca și cum am compara internetul dial-up prin cablu de telefon cu internetul prin fibră optică. A fost bun pentru timpul lui cel dial-up, dar în momentul în care fibra a devenit accesibilă peste tot, normal, tehnologia mai bună nu are decât să învingă tehnologia mai veche și mai slabă. Să nu uităm că încă mașina pe combustie nu ne oferă mare lucru în ultimii 30 de ani. Avem tot cam mașini între 150 și 350 de cai, cum erau și acum 30 de ani. Nu am văzut o evoluție semnificativă în mașina pe combustie. Cumperi o mașină, un seria 5M, un M5, dai pe el 150.000 de euro, e de dimensiuni similare cu acesta. Dai pe el 150.000 de euro pe un M5, se devalorizează foarte repede, nu poți să tragi de el așa de tare și ce e diferit de celălalt M5 care are un buton în plus, care are un ecran un pic mai mare și care are 30 de cai în plus sau 20 de cai în plus sau 10 cai în plus, sau au fost situații când după 4 ani sau după 8 ani s-a lansat modelul nou fără cai în plus. Același număr de cai, poate cuplu puțin ridicat ca să se încadreze la noxe. Deci tehnologia pe combustie și-a atins potențialul ei maxim. Da, probabil hibridul acum va fi în paralel cu electricul, va fi ceva și ne va aduce un pic surprize în următorii ani. Dezavantajul la hibrid pe care eu îl văd este că dezvolți două tehnologii complete, deci ai un tren de rulare complet electric, baterie și motor electric,
și ai un tren de rulare complet pe combustie, cu rezervor, motor și așa mai departe. Având două trenuri de rulare complet funcționale într-o singură mașină, ai foarte multe piese și foarte mare risc de defecțiune. Dar cei de la Toyota parcă fac cele mai reușite mașini hibride și multă lume merge pe soluția unei mașini hibride în acest moment. Eu am acasă o Honda HR-V hibrid și într-adevăr, ca și pe parte de costuri, vara, la o temperatură optimă 20-25 de grade, nu neapărat vara, ajungi la niște consumuri de 2,8-3% în București. Ceea ce, făcând un calcul ca și bani, Este la fel ca și electric. este aproape ca și electric. Într-adevăr, mai ai o revizie de făcut la 20.000 de kilometri pe care o faci și costă vreo 900 de lei, ceea ce nu e un capăt de lume. Deci, practic, dacă faci un calcul, ieși și cu o mașină hibridă foarte bine. Foarte bine. Încă sunt foarte competitive încă mașinile hibride. Eu însă am ales să merg complet pe electric, voi renunța la alimentarea casei cu gaz, voi trece complet pe 20 de kW de fotovoltaice, am deja 10 montați. Am ales să fac pasul acesta de la o tehnologie la cealaltă, fără etapa intermediară de hibrid. Dar nu neapărat că recomand hibridul. Hibridul a fost o opțiune chiar și pentru costuri. Într-adevăr, are și putere. La Honda e o chestie că motorul e folosit ca și generator. Asta e cea mai bună soluție. E o tehnologie. Să poți să menții aceeași turație, practic turația ideală în care motorul e cel mai eficient și atunci cum faci asta, îl folosești ca un generator. E practic tot o mașină electrică, dar care are un range extender pe combustie. Exact. Dar să vedem, eu lucrez, cum ți-am zis, lucrez în partea asta de carburanți la o companie care face și asta și în următorii, din ce văd eu, în următorii 25-30 de ani, nu va fi o problemă cu acești carburanți. Va fi cerere și încă cantitatea de carburanți care există pe piață și care se poate extrage la momentul ăsta. Chiar acum s-au descoperit noi zăcăminte care sunt mult mai mari decât ce s-a descoperit vreodată. Și asta va face ca mașinile cu combustie internă să aibă viitor. Dar eu repet, probabil vor fi hibridele. Hibridele vor ocupa 90% din piață și 10% vor rămâne hipercarurile, supercarurile și mașini care chiar nu pot fi folosite altfel decât în regimul ăsta. De exemplu, locomotiva de tren. În zone unde nu e electricitate. Da, exact. Pentru că și acolo cele electrice sunt camioane pentru lucrări, sunt utilaje, locuri, exact, la excavatoare care sunt foarte greu să le faci electric și chiar și pe benzină e foarte greu să le faci, vor funcționa mereu pe tehnologia diesel. Fiecare mașină vine cu avantaje și cu dezavantaje, însă pentru mine mașina asta aduce tot ce visez la o mașină. Putere, confort, performanță, inteligență, spațiu, fiabilitate, toate astea într-un pachet de care eu sunt mulțumit la ce prețuri au acum mașinile. Mașinile în ziua de azi, oamenii se sperie de suma asta de 150.000, 140.000 de euro. E o sumă foarte mare, 140.000 de euro. Însă, o astfel de mașină pe combustie are costuri mult mai mari. Am văzut acum costul la un S-Class cu echipare de top, 200.000 de euro. Am văzut costul la un Mercedes în două uși, AMG în două uși, decapotabil. O mașinuță foarte mică, 200.000 de euro în varianta cu dotări generoase. E top, da. La Mercedes e și chestia asta, cred că o știi și tu, că un model AMG față de un model normal nu are nicio asemănare. Deci niciun material din interiorul unui Mercedes AMG nu e la fel ca într-unul normal. De acolo și costurile atât de mari pentru mașinile AMG. Deși acum sunt hibride
și au motoare de 2 litri. Ceea ce altă dată erau motoare de 6 litri. Aici e trist pentru cei care dau 250.000 sau 200.000 pe mașină să mergi cu un motor de 2 litri. Ca și pe un Golf R, un motor de performanțe similare. Golf R sau mașini de 30.000, Da, ca să fim exact. serioși, că sunt mașini de 30.000. Sunt modele de la Mercedes care costă 50.000 de euro și au motor care se găsește și pe Dacia. Da, ăla 1.5 de pe A-Class, nu? Ăla e. Da. Ăla a fost... Bine, motorul ăla de 1.5 e considerat cel mai fiabil și cel mai bun motor produs vreodată. Calculat la milionul de unități produse, a avut cea mai mare fiabilitate. Înseamnă că e un avantaj să dai așa mulți bani pe o mașină și să primești motorul respectiv. Însă, cei care vor să-și cumpere o electrică, nu toate electricele costă așa mulți bani. Poți să cumperi un Model 3 prin programul Rabla cu 30.000 de euro. Ceea ce mi se pare iarăși, Tesla vine și cu mașini care se apropie de bugetul mediu pentru o mașină nouă. Da, dar pe partea asta de servisare, că aici vroiam eu să te întreb, cum e partea asta de servisare, că ai povestit tu ceva, că acum au dezvoltat un nou serviciu. Acum dezvoltă complet sistemul de service, complet nou. Până acum sistemul de service era parțial inspirat de la producătorii cu tradiție și nu a funcționat bine, pentru că Tesla dorește să facă mașina cât mai ieftină și atunci trebuie să reducă costurile pe care le are după vânzare. Ce vor face? Mașinile vor fi proiectate să nu se strice, iar piesele care au potențial să se strice vor fi plug and play. Tu vei putea să te uiți pe ecran și să-ți repari singur mașina, sau o echipă Tesla va veni la tine acasă și îți va repara mașina în fața casei. Ceea ce e o evoluție. Bine, nu oricine va fi dispus să-și repare mașina, pentru că sunt mulți. Și avea posibilitatea să vină o echipă și să o repare în fața casei tale. Dar faptul că ei încearcă ceva complet nou și dacă nu funcționează, măcar e un lucru diferit. Da, o să fie o chestie că poți să-ți lași mașina, nu mergi cu mașina în ziua respectivă, o lați în fața casei, ei vin, ți-o repară, pleacă, tu ai venit, ai mașina gata făcută. Exact. E un beneficiu, adică Nu și mie trebuie mi-ar să te plăcea. deplasezi, nu trebuie să te deplasezi și costurile sunt foarte mari cu specialiștii dintr-un service. Tesla fac mașinile lor acum atât de simplu de reparat, plug and play totul, încât nu ai nevoie de acești specialiști pe care ei au nevoie de antrenamente speciale să știe lucra pe un anumit tip de motor sau pe o anumită divizie dintre produse. Tesla vor face mașinile lor incredibil de fiabile și extrem de ușor de reparat. Pentru că foarte mult este soft. Calculatorul nostru de acasă mai mult dă erori de soft decât probleme de hardware. Ăsta e și modelul Tesla, să facă un hardware bulletproof, care să nu se strice, iar software-ul, prin conexiunea 4G, este mereu conectat la serverele Tesla și Tesla poate să-ți repare mașina prin internet. Asta e o chestie pe care nu o face nimeni la momentul ăsta și nu cred că o să o facă cineva. Lucid am înțeles că lucrează la treaba asta, că ei ar fi singurii competitori Tesla și e bine că e competiție. Vrem competiție pentru Tesla, din păcate Lucid produce extrem de puține mașini la un preț foarte mare. Având o producție scăzută, prețul nu poate să fie decât mare, costurile operaționale fixe trebuie împărțite pe numărul de mașini produse. Însă este nevoie pentru ca Tesla să evolueze și mai mult și să aibă o evoluție cât mai bună în avantajul clientului. Este nevoie de concurență. Este, că doar prin concurență și ei vor trebui să mai aibă un hype în alte părți. Îi forțează să progreseze. Că ai văzut că Lucid au făcut modelul ăsta de zic ei că
bate Tesla în linie dreaptă. O să vedem, că am înțeles că cei de la Hagerty vor face și testul ăsta între Important Tesla. să fie o mașină pe care o primește și clientul. Să nu fie o mașină de test, să nu fie o mașină prototip, să fie o mașină pe care a cumpărat-o clientul și pe care oricine poate să o testeze și să obțină același rezultat. Ca și comandă, la momentul ăsta, cât durează până ți-ar veni un model din ăsta, adică nu un model 3? Timpul s-a redus foarte mult. Eu am așteptat după mașină 2 ani pentru că am comandat-o la lansare. Pe vremea aceea nici nu se distribuia în Europa. În momentul de față, în aproximativ 6 luni, primești mașina. Nu e mult. Cred că așa e timpul de așteptare la multe mașini pe care le comanzi și nu le cumperi din stoc. Adică la Toyota, chiar acum am vorbit cu băiețile de la Toyota și sunt mașini care au timp de așteptare 3 sferturi de an sau chiar un an. Ceea ce e un Prius, ca să nu discutăm de mașini. Că mașini... Land Cruiser-ul, la fel, timp de așteptare Land Cruiser-ul, foarte mare. da, Land Cruiser-ul are un an și ceva. Land Cruiser-ul nou. Adică se apropie ca la G-Class, că sunt G-Class-ul în unele echipări ar dura 2 ani livrarea unui model. Deci mie 6 luni mi se par puțin. timp decent. Nu decent, puțin. Ca să fim serioși, că Cei de la Tesla creează un produs cu mai puține piese și atunci este mai ușor să ai la dispoziție toate piesele când ele sunt, numărul lor este redus cu 90%. În perioada de pandemie, Tesla a produs cel mai mult și a livrat cel mai mult pentru că ei nu s-au confruntat cu lipsa pieselor. au avut stocuri. Nu doar că au avut stocuri, ei își produc mare parte din piese față de alți producători care doar asamblează mașina. Tesla produce mașina și chipurile și anumite piese speciale care nu sunt produse de ei au reușit să le furnizeze și să le achiziționeze și în felul ăsta au avut un randament incredibil față de concurență. Dar asta e pentru că tehnologia este mai bună și face mai ușor adaptarea la astfel de situații. Am înțeles. Să mai discutăm ce vreau să mai discut cu tine. Am văzut jantele astea noi, o să le vedeți și în clipul dat de pe How to Car, o să punem un link acolo. Jantele astea, că iarăși discuția cu Tesla, că Tesla nu prea se poate upgrada exterior și nu se pot face foarte multe chestii. Doar în America sunt niște firme care ar face câte ceva. Jantele de pe mașină sunt produse în Japonia, sunt jante forjate, proiectate pentru greutatea mașinii, cu specificații agreate de compania Tesla, însă fiind foarte ușoare, având 9 kg, o jantă pe 21 de inci, fiind îmbunătățesc atât aspectul cât și performanța. Știm că forța cea mai importantă să o reducem la o mașină e forța care se află în rotație. Și atunci masa aflată în rotație, cu cât o reducem, este echivalentul a 4 ori masa care nu se află în rotație. Mă gândesc să fac și un upgrade cu frâne de carbon. Dacă ai zis, dar pe partea de jante am înțeles că te gândești și s-ar putea să fie și sigur că o să Posibil că o să dezvoltăm un brand pentru Europa, pentru compania Tesla, cu partenerii cu fabrica din Japonia. Mi-aș dori foarte mult să aduc pe piața din România jante care costă 5.500-6.000 de euro la prețuri mai accesibile și doar pe comandă. Ori ediții foarte limitate, 7, 8, 10 seturi dintr-un model, ori exclusiv jante unice pe comandă care combină idei din două tipuri de design, astfel încât mașina ta, când o vezi în parcare, să nu fie una din acele multe Tesla, ci să fie unicată prin îmbunătățirea aceasta.
Da, pentru că asta e problema Tesla, adică toate arată la fel, Arată culorile la fel. sunt limitate, iar rap-ul ăsta de l-ai făcut. Chiar o fac altă mașină, ți-am zis, și nu e doar așa ca să te simți tu bine, arată... Chiar îmbunătățește foarte mult. Nu zici, dacă îi scoți sigla Tesla, jantele oricum sunt altceva, Asta. deci nu-ți mai arată că e Tesla. Dacă nu te uiți pe geam și vezi volanul ăsta pe care scrie Tesla, chiar zici că e altă mașină. Da. Doar un cunoscător și poate să zică ce brand e. Și arată foarte sportiv, foarte agresiv, deși o mașină electrică. Arată ca un muscle car din viitor. Este un muscle car modern. Este un drag car cu 1000 de cai, mai înainte doar pe mașinile alea de drag care se făcea Exact. în America, cursa aia de 400 de metri, doar alea aveau 1000 de cai și ce avea 1000 de cai acum 15 ani cam bubuiau motoarele la fiecare cursă. Să scoți 9 secunde cu o mașină stock e absolut incredibil. Cei care sunt pasionați de acest domeniu știu că sunt foarte puține mașini modificate și costurile sunt foarte mari pentru a reuși să scoți acest timp incredibil de 9 secunde. Da, e o evoluție și probabil și pe viitor va fi și mai bine de atât, deși nu văd cum că chiar Sunt ți-ar la rupe, limitele fizice. cred, câți G face, câți G are în momentul de accelerare maxim. Peste 1,4. E mult, e foarte mult. Gândiți-vă că... Simți sângele cum merge pe picioare în sus, simți stomacul cum ți se ridică, simți pieptul cum ți-e apăsat. E o stare absolut ireală. Intrăm aici jos? Intrăm, trebuie să o încarci oricum. Da. Aici mi-a spus că uita priză. E priză de 220, nu? Uite, zice încărcare mașini electrice. Aici trebuie să o ridic. Câți centimetri se ridică? Nu știu dacă aici scrie, dar uite aici e detaliat. Nu, confort. Aici aveți informații. Uite. 2 cm fața și 4 spatele. Ok. Asta e evoluție. Da, ce impresionant. Aici e foarte abrupt. Ne ghidează colegul tău. Mai bine te oprești Da. și ca să nu atingi. Da, hai să vedem dacă nu ne ghidează el, să ne zică că el vede mai bine. A parcat? Da, uite. A parcat. Hai că ies eu. Aici terminăm episodul nostru. Mi-a făcut mare plăcere, băieți. Sunteți o echipă extraordinară, doi Mulțumim. oameni pasionați și am fost impresionat de rezultatul muncii voastre, așa că încurajez fiecare persoană să intre, să se aboneze și să share-uiască, pentru că dăm share la atâtea porcării, la persoane, la vedete, la oameni care deja sunt cunoscuți și nu încurajăm oamenii care au o pasiune și fac ceva din pasiune, ceea ce pe mine mă frustrează, așa că vreau să vă încurajez pe toți, subscribe, share și încurajați munca unor oameni pasionați, o muncă de o calitate extraordinară. Mulțumim și tu faci lucruri multe bune și ține-o tot așa. Că... Mulțumesc mult!